Ok, nu văd cine e mărunt, dar nu-i vai. What? What? Ok, deci au ăștia, n-am ăsta, n-am armă. Uite, ăsta ne s-a bifiet. Uitați, dar nu știu unde mi-a armă. Ce? Ce? Dar unde mi-era armă? LOL? LOL? Yes! Deci am 394 de gameplay-uri, dintre care 61 câștigate și rankul 1217. LOL. Ce a fost aia? Nu știu. Chiar că nu știu. Lel.